Din perspectiva băncii, cum am putea să facem să ajungă cât mai puțini în instanță? Timpul este foarte important. În instanță, timpii, știm foarte bine, sunt destul de lungi, da? Pe când o aplicabilitate imediată poate ajuta clienții. Recomandarea noastră este, indiferent dacă există sau nu o fluctuație deja vizibilă în zona de salarii sau de venituri pe care clienții le au, dar știu că va urma o perioadă de acest gen, este bine să se prezinte la bancă înainte de a avea această perioadă. Trebuie să învățăm, poate cultural avem o problemă ca și români, ne este frică să vorbim despre noi și despre problemele noastre. Și despre bani în general? Și despre bani în general, mai ales cu terțe persoane, poate discutăm în familie, dar acolo limităm discuția. Trebuie să învățăm să discutăm despre asta, pentru că nimănui nu trebuie să-i fie rușine că atunci când are o problemă financiară să o comunice. Și să ceară ajutor. Și să ceară ajutor. Instanță, conciliere, pe lângă avantajele evidente pe care le are concilierea față de demersul din instanță, vă încurajați clienții, să spun, Sigur. În primul rând, procesul în CSALB este mult mai scurt. Cu alte cuvinte, dacă ne punem pe calendarul instanțelor, orice caz legal care intră acolo, probabil intră în discuții după un an, doi, timp în care ambele părți au de pierdut. Vorbim de bani, vorbim de timp, vorbim de emoții, nervi care poate fi evitat. Așa că dialogul care se face prin intermediul CSALB-ului este foarte important și pentru a răspândi această practică în societate. În alte țări foarte puțin se duc în instanță. În instanță se duc cazuri foarte complicate care nu poate fi judecat. Există acest mit în care banca stă în pândire și așteaptă pe un client să intră în probleme ca să ia casă. Nu, noi nu suntem nici instituție care se ocupă cu imobili, nici nu suntem interesați. Sunt efectiv bănci care și invită consumatorii cu care au ajuns deja în instanță și îi invită să vină la CSALB astfel încât să se închidă procesul din instanță. Este și aceasta o posibilitate. Cauzele care sunt pe fond în primă instanță, se poate face acest lucru până când nu sunt prea mari cheltuielile angajate și până când și consumatorul este poate mai dispus să participe la o astfel de negociere, la o astfel de conciliere. Da, dacă ne-ar fi să ne dați câteva exemple de soluții la care banca poate să apeleze. Se poate oferi o perioadă de grație, se poate prelungi, se face un dosar de restructurare de fapt. Nu este nici interesul băncii să nu găsească astfel de soluții. Nu ne dorim să ajungem la executări silite. Și de aceea perioada aceasta este foarte importantă. În secunda în care consumatorul nu mai poate, din motive diverse, să continue rambursarea creditului în condițiile asumate la semnarea contractului, ideal ar trebui să vină către bancă și să spună: am această problemă și noi găsim soluții de la negocierea ratei, la rescadențare, la reeșalonare, la suspendarea ratelor. Cea mai bună prevenție este exact cum se spunea mai devreme, să te gândești dacă pasul pe care îl faci astăzi este sustenabil, pe ce perioadă este sustenabil și care sunt factorii pe care nu îi poți controla, da? De exemplu, inflația. La centru au fost zeci de astfel de cazuri în care s-au rezolvat și problemele aflate deja în instanță sau chiar poate care s-a terminat procesul și apoi s-a revenit în cadrul CSALB cu o soluție. Ați avut vreun astfel de caz? Da, sigur, chiar relativ recent și chiar în care cealaltă ne parte puteți spune mai multe despre el? Este simplu, aveam un consumator nemulțumit care a preferat să se adreseze instanței. Sigur, aici există și tendința lor de a se uita la soluțiile favorabile obținute în instanță și cred că pot obține niște lucruri, uneori pot să spun fabuloase, adică care n-au nicio legătură cu realitatea. Sigur, soluțiile instanțelor sunt variate și de aici și posibilitatea de a vedea lucrurile în ce fel doresc. S-a adresat, așa cum spuneam, instanței, dar pe urmă s-a ajuns și la CSALB, unde, sigur, negocierea a fost mult mai simplă și s-a ajuns la o soluție convenabilă a ambelor părți. Probabil consumatorul nu a obținut exact ceea ce se aștepta el să obțină în instanță,
dar au obținut ceva ce l-a mulțumit mult mai repede și în felul ăsta, cum spuneam, ambele părți au ieșit mulțumite, credem noi, din moment ce au acceptat soluția. Mai bine iau un leu acum decât nimic. Gândindu-mă că voi câștiga 10 lei în instanță peste 5 ani, fără să-mi fac o analiză că voi plăti 15. Până atunci și voi plăti avocați și nimeni nu-mi garantează ceea ce se întâmplă. Niște situații în care au fost angrenați consumatori care au câștigat în fond, au câștigat în apel, banca a făcut recurs și recursul a casat toate celelalte soluții. Și au fost obligați la cheltuieli de judecată, deci după 3 ani jumate de proces au ajuns fix în același punct. De ce? Când puteau să se adreseze, spre exemplu, Centrul de Soluționare Alternativă, erau informați și știau că nu se înhamă la un proces pe care îl vor pierde în cele din urmă. Și nu aveau niciun cost? Și nu aveau niciun cost, bineînțeles, și timpul nu era de 3 ani și jumătate. Acolo sunt oameni, așa cum spuneam, judecătorii care văd doar strict în spiritul legii. Deci, avem pacta sunt servanda, obligațiile contractuale trebuie respectate, nu mai văd dincolo de asta. Relaxarea și libertatea pe care o ai în cadrul concilierii nu poate fi egalată în fața instanțelor de judecată.